Au sunat buciumele. Altădată sunau a moarte. Plecau flăcăii satelor să moară pentru țară, pentru pământul lor, pentru părinților sau pentru copiilor. Uneori sunau a invitație la nuntă, a invitație la botez, se forma o nouă familie sau se năștea un copil într-o familie de buni români. Așa se comunica acum sute de ani, cu focuri pe dealuri sau cu sunet de bucium. Așa aflau oamenii despre nenorociri care se abat asupra lor sau, dimpotrivă, despre bucurii uriașe. Astăzi comunicăm altfel, Alexandra, și nu vorbim despre nenorociri, ci doar despre cum creștem țara. Cum vom bucura oamenii, cum îi vom face să rămână aici să-și crească pruncii. Buciumele rămân în legendă și le ascultăm doar pentru a fi atenționați că istoria noastră grea, plină de jertfe, ne obligă să fim mai buni, mai respectuoși, mai deschiși. Astăzi vorbim din nou, fără să ne încruntăm, fără să ne aruncăm vorbe grele, despre cum am vrea noi să fie România normală. În această seară vorbim cu drag despre Vrancea. Ați văzut vreodată acel clip care circulă pe internet în care autorul dă răspunsuri la întrebarea cum ar fi fost lumea fără România? Ei bine, să ne întrebăm ce ar fi fost România fără Vrancea și vom afla că România poate nici nu ar fi existat fără vrânceni, iar în mod cert cultura noastră ar fi fost infinit mai săracă. Vă invit la un exercițiu. Hai să vă imaginați România de acum fără să fie avut loc unirea principatelor, în care Vrancea, evident, a avut un rol primordial. Dar vă imaginați România de acum fără luptele de la Mărășești, decisive în negocierile care au avut loc după primul război mondial? În Vrancea s-a murit pentru țară, poate mai mult ca în oricare loc din România. Pământul mustește de sângele eroilor de la Focșani, Mărășești, Mărăști și Soveja. Sau ne putem imagina cultura română fără Miorița, baladă descoperită unde altundeva decât în Vrancea, la Soveja, de către Alecu Ruso. Ne putem închipui câte milioane de români au învățat lecțiile demnității și înțelepciuni în școală atunci când au auzit de Moș Ion Roată, sau pe câți dintre copiii României i-a inspirat actul de eroism al Măriucăi, fetița care a murit secerată de gloanțe în primul război mondial. Câți români au aflat oare ce înseamnă familia și cum trebuie educați copiii în spiritul patriotismului din povestea Vrâncioaiei și a celor șapte băieți trimiși să lupte eroic în oastea lui Ștefan cel Mare? Și ce ar fi fost România fără vrâncenii de frunte? Cum ar fi arătat arhitectura românească fără Ion Mincu? Dar podurile peste Dunăre fără Angel Salini? Cum ar fi fost scrisă istoria dacă nu ar fi existat Constantin C. Giurescu? Ce ar fi fost pictura bisericească fără penelul magic al lui Gheorghe Tătărescu? Cum ar fi fost arta mondială fără soprana Angela Gheorghiu? Inclusiv, noi am fi făcut altfel televiziune dacă nu exista vrânceanul Tudor Vornicu. Și cât de săraci ar fi fost teatrul și cinematografia românească fără Leopoldina Bălănuță, fără regretatul Ion Dichiseanu sau impunătorul actor Emanuel Petruț. Am mai fi plâns de fericire în fața televizoarelor dacă nu ar fi fost gimnasta Gina Gogean sau handbalistele Valentina Ardean Elisei și Simona Gogârlă. Și cine ne-ar mai fi chinuit în școală și ne-ar fi stricat vacanțele dacă nu tot un vrâncean? Celebrul matematician Grigore Gheba. Mai țineți minte culegerea? E o glumă, evident. Mulți români îi datorează devenirea genialului Gheba, creator de manuale și culegeri de matematică. Și în zilele noastre, Vrancea continuă să dea oameni mari, importanți. Gabriel Marcu este unul dintre ei. Este expert în managementul culorilor la Apple. Și cum ne-am însoțit noi, toți românii, la nuntă, la botez, la zile de naștere, la diverse petreceri de suflet, fără vinul făcut în podgoriile vrâncene? Cât de trist ar fi, nu?
Vrancea este țara viei și a vinului. Este o adevărată minune a naturii. Este o zonă excepțională de care te îndrăgostești la prima vizită. Și credeți-mă pe cuvânt. După care, bineînțeles, urmează alte și alte călătorii în Vrancea pentru a afla povești noi și a te bucura de marea comoară a vrâncenilor, oamenii, doamnelor, domnilor, în această seară vă invit să vorbim cu drag despre Vrancea. Am să încerc în această seară să nu îmi fac geloși gălățenii, pentru că chiar dacă sunt născută în Galați, o mare parte din copilăria mea am petrecut-o la Ciușlea, în Vrancea. Și mă leagă foarte multe lucruri minunate, foarte multe amintiri, oameni minunați, locuri minunate. Vă invit să-i vedeți. Și cine poate să ne vorbească mai bine despre Vrancea dacă nu președintele Consiliului Județean? Îl invităm alături de noi pe domnul Cătălin Toma, președintele Consiliului Județean Vrancea, să afle toți românii din această țară ce ați făcut. Bună seara! Bună seara, bine ați venit! Să încep prin a... Vă invit mai aproape de noi, noi facem câțiva pași în spate. Cu drag de Vrancea, cu drag spre dumneavoastră. Permiteți-mi să încep prin a vă felicita pentru acest format de emisiune. În țara aceasta cu breaking news-uri și despre război, iată că vorbim despre frumusețile patriei și, de ce nu, astăzi despre Vrancea. Cu îngăduință, permiteți-mi să vă spun că Vrancea este un județ, o regiune alintată de Dumnezeu. Îmi place foarte mult acest lucru. Să cred și trebuie să și dovedim acest lucru și cred că Vrancea are tot ceea ce trebuie, trebuie doar însuflețit, promovat și dezvoltat. Pentru asta noi, administrația județeană, împreună cu partenerii locali, respectiv reprezentanții guvernului, cu administrația prefecturii, suntem deschiși și avem în plan foarte multe proiecte. N-aș vrea să fiu așa, doar să vorbesc administrativ, vreau doar să vă spun că atunci când vorbim despre Vrancea, vorbim despre 4 mausolee. Chiar vreau să se gândească telespectatorii dumneavoastră câte alte județe au acest lucru. 4. Știu Mărășești, Mărăști, Focșani și Soveja. Și Soveja. Astăzi am aflat. Deci trec în drumul meu spre casă, când mai ajung și eu la moldovenii mei, trec pe lângă mausoleul de la Mărășești. L-am vizitat de vreo 2 ori, dar n-am știut că mai există alte 3. Alte 3. Deci de acolo unde s-a vărsat sângele eroilor, s-a făcut, oamenii au făcut un mausoleu. Da? Pentru slava eroilor neamului. Da, așa scrie mare acolo, slava eroilor neamului. Este. Gândiți-vă ce au făcut înaintașii noștri, exact cum ați spus și ați spus foarte bine, cât sânge a curs, de aceea cât efort trebuie să facem noi și nu este un efort suplimentar, este un efort venit din bunăvoință și din îngăduința celor care trăiesc în Vrancea, care au proprietăți în Vrancea și noi ca autorități trebuie să le facem viața mai bună și să le arătăm respect înaintașilor. Este foarte important acest lucru. Pentru acest aspect, să știți că administrația județeană are în derulare proiecte pe finanțare europeană pentru a scoate la iveală patrimoniu, pentru că avem cu ce și avem pentru ce. Vorbim de case memoriale. Ați spus despre casa lui Moș Ion Roata, ați spus, vă adaug eu, casa lui Duiliu Zanfirescu, tot de la noi este, și bineînțeles casa lui Alexandru Vlahuță. Sunt lucruri care te fac să te regăsești, care însuflețesc locul și aș vrea să mergem mai departe. Vă spuneam de cele 4 mausolee, permiteți-mi să spun și să întreb cine mai are 3 podgorii în același județ. Județul Vrancea. Vrancea, iată că a fost înnobilată cu această îndelenicire și anume vița de vie, spunem frumos, țara viei și vinului, țara viei și vinului. Să știți că în Vrancea avem cea mai mare suprafață viticolă, 11% din suprafața viticolă a României, peste 20.000 de hectare de viță de vie. Avem soiuri care fac cinste și pe plan internațional. Într-adevăr, aici și o să aveți posibilitatea să și telespectatorii dumneavoastră să afle cât mai multe, pentru că sunt și colegii primari care pot spune acest lucru, pentru că trăiesc cu această avere. Să știți că averea noastră în calitate de președinte al Consiliului Județean sunt ei la momentul acesta, pentru că primarii, administrația județeană, înseamnă ceea ce trebuie, este o avere pe care trebuie să o fructificăm. Revin și vreau să vă întreb unde credeți că a început Unirea. Avem simbolul Unirii tot la Vrancea. Și în ultimul rând, permiteți-mi să adaug că mai avem ceva care dă fiori, și anume epicentrul cutremurilor. Este tot la noi la Vrancea.
Cred că aveți și caldă și rece, așa, dar Milpovul l-au sorbit, nu? L-au sorbit rapid și s-a făcut unirea, nu? Dar altceva vreau să vă întreb, pentru că dumneavoastră a spus, domnule președinte, de primari, da, alături de primari, dar dacă sunt trei podgori, e o încărcătură istorică importantă, vreau să vă întreb cum sunt oamenii. Oamenii simpli, nu primari, oamenii, cum oamenii, sunt vrâncenii. Vrâncenii noștri sunt, în primul rând, gospodari. Sunt harnici și să știți că sunt încrezători. Și sunt și darnici, aici aș completa eu. Darnici. Da, n-avem, vine n-avem, de la... nu dăm must. A venit Anca cumva după must? Nu cred. Cred că da. Știți, englezul are must, noi avem mustul. Mustul. Cred că e mai bun mustul nostru decât mustul lor. Și de aceea trebuie să-l păstrăm și să-l ducem acolo unde trebuie, pentru că la noi când vorbim de Vrancea, într-adevăr, toată lumea se gândește la vin. Dar să știți că Vrancea înseamnă și turism și avem în intenție, prin proiectele pe care le facem la nivelul Consiliului Județean, intenția de a dezvolta această zonă turistică. Mă gândesc la Soveja, mă gândesc la Vizantea Livez, mă gândesc la zona Tulnici, Greșu și, bineînțeles, mă gândesc la tot ceea ce înseamnă Focșani, pentru că, să știți, orașul Focșani are o identitate aparte, acolo s-a întâmplat și Unirea, acolo avem Muzeul Unirii, vă spuneam anterior despre lucrurile de patrimoniu pe care încercăm să le scoatem la lumină, gândiți-vă că astăzi când vorbim și suntem astăzi prezenți, prin bunăvoința vrâncenilor, am reușit să facem pentru prima dată universitate. Nu în sensul de a avea universitate proprie, ci am deschis două filiale ale două renumite universități, București și Iași, și astăzi vorbim de studenți care termină, deja suntem la al doilea an, care termină studiile universitare. Deci putem vorbi și despre turism educațional. Exact. Noi insistăm foarte mult și aici intenția noastră este să facem, vedeți dumneavoastră, meseria aceasta de viticultor, ușor, ușor dispare dacă nu suntem atenți. Și n-aș vrea să rămână doar în cărțile de istorie, vreau să meargă mai departe și să învățăm. Și de aceea intenționăm prin Universitatea din Iași să deschidem și un master pentru oenologie. Pentru că avem nevoie de specialiști. Degeaba avem foarfecele, avem via, știți că până la urma urmei bogăția în viticultură stă în perfecțiunea celui care folosește foarfecele. Și mai e o vorbă la noi, via e vie ca să învie. Și aici aș vrea să facem o paranteză, că cu siguranță mulți telespectatori o să mă întrebe câte soiuri de struguri sunt folosite la vin. Într-adevăr, aici este o luptă, o piață, haideți să nu zicem luptă, că poate sună urât, dar este o piață și aici trebuie să încurajăm cât mai mult. Recunosc că intenția mea și a partenerilor noștri, mă refer la primar și la prefectură, insistăm, vă spun la modul cel puțin de când am preluat noi mandatele, insistăm foarte mult pe promovarea acestei piețe a soiurilor de vin. N-am putea spune că nu avem. Avem soiul Șarba, am plinit 50 de ani, este un soi specific județului Vrancea, creat în județul Vrancea. Avem Galbena de Dobeș, care din păcate a cam dispărut de pe rafturi. Avem Tămuioasa Românească, Feteasca Neagră, Băbeasca Neagră și multe alte soiuri care vin din urmă. Dar sunt soiurile noastre care ne arată identitate și ne arată că prin, știți, boaba când este matură, când este coaptă, aduce la iveală și gânduri bune. Și vreau doar să adaug că vinul este singurul aliment care îți scoate în evidență toate cele patru simțuri ale omului. Gândiți-vă că îl mirosim, ne uităm la el, îl privim, da? Și îl gustăm și mai e ceva. Auzul, o să spuneți ce se face cu auzul. Da, ciocnim paharul. Sunt toate cele patru simțuri. Și să rămânem în această atmosferă a gândurilor bune. Mulțumim, domnule președinte. Eu vă mulțumesc. O să revenim la dumneavoastră, că o să mai avem treabă. Da, vă invităm să luați loc. Ce idee ți-a venit? Păi nu, că eu spun mai târziu ideea, pentru că mi-am adus aminte, de fapt o spun acum, că oricum ne aude toată lumea. Am avut privilegiu să ajung într-o excursie, mă rog, la un moment dat, în viață, în regiunea Champagne, în regiunea Épernay, din Franța. Și acolo este celebră această regiune pentru viticultură. Acolo a fost inventată șampania, da? Iar cei de acolo au parte de milioane de turiști. Milioane, atenție, milioane de turiști, pentru că au știut să facă muzeul vinului, al șampaniei. Este foarte simplu, ceva uriaș, e foarte simplu, dar e ceva uriaș. Un lift uriaș,
cu tot felul de manechine care arată cum se face vinul, coboară, o excursie cu trenulețul electric. Și văd în crama aceea, în tunel, cum întorc ei sticlele, cum fac, nu știu ce, ieși pe partea cealaltă la 2 km, guști din fiecare soi de șampanie. Asta este povestea mare. Dar fiecare producător, mic producător de acolo, cu ceva vie pe un deal și o colegi el cu liftul ăla șmecher care merge stânga-dreapta, are de asemenea poarta deschisă pentru oricare turist. Și în bie, cu o brânză, cu să-i guste vinul și circulă banii. Hai să-l invităm alături de noi și pe prefectul județului Vrancea. Păi nu, dar de la cele externe, hai să vorbim de cele interne. Păi nu, dar le dau o idee. Le dau o idee. Ideea avem și păi hai să ne plimbe domnul prefect așa. Înainte, să ne spună cum putem și noi promova. Vom avea un muzeu al vinului. Avem deja, se va termina în curând clădirea fostului tribunal, cum este cunoscută în municipiul Reședință de Județ. Mai avem un drum al vinului care se apropie și acela de finalizare, modernizat la standarde europene, dar mai avem și pe producătorii de vițe, de vie și de vin, care de asemenea au început să investească foarte mult și în această zonă de turism oenologic. Se lucrează. Lucrăm deci într-un sistem integrat. Potențial. Bineînțeles, potențialul există, există și deschidere și deja o să avem și rezultate. Domnule prefect, ce ne mai lipsește? Dacă avem potențial, avem proiectele ca să ne promovăm în primul rând intern, ca fiecare român care merge pe acel drum european E85 să se oprească, să guste din vin, să stea măcar o seară. Cum putem ajunge aici? Uitați, dumneavoastră ați început un lucru în zona aceasta, prin această emisiune, și încercați să ieșiți din cotidianul ăsta foarte apăsător, pe de altă parte, cu știrile astea care curg în continuu și mai ales în zona negativă, și ați înțeles, și nu vreau decât să vă felicit, pentru că și pozitivul trebuie cultivat. Știu că e o vânzare, inclusiv în mass media, a tuturor produselor și a emisiunilor și a tuturor celorlalte lucruri. Dar câteodată trebuie să ne oprim din zona aceasta doar de a produce ceva, pentru că nu înseamnă doar să produci, înseamnă să mai și dai. Și dumneavoastră ați înțeles lucrul ăsta și încercați să dați românilor ceea ce până la urmă facem, anume și lucruri pozitive. Nu se întâmplă cât am vrea noi, pentru că nu este doar la îndemâna noastră, doar în acel inel pe care am visat cu toții să-l avem, dar nu înseamnă că nu se fac lucruri. Uitați că în Vrancea acum sunt în următoarea perioadă, cu proiectele care sunt în desfășurare și cu autostrada, peste 1,5 miliarde de euro. Bani care se investesc pentru dezvoltarea comunității. S-au investit în ultimii 10 ani aproximativ 2 miliarde de euro. E adevărat, ne-am dezvoltat, dar nu într-un ritm atât când ne-am fi dorit. Dar trebuie să mai fim conștienți de un lucru, că avem totuși 29-30 de ani de democrație. În primii 2-3 ani n-am știut ce înseamnă democrația până ne-am limpezit cumva așa puțin. Alții, și aici mă refer la statele vest-europene, nu mai spun de America, n-au cunoscut niciodată regimul totalitar. Ei au trăit doar în democrație și au o vechime de sute și mii de ani. E normal ca să fie înaintea noastră cu mult timp. Și în timp ce alții au început să construiască autostrăzi cu 100 de ani, noi de-abia am început să le construim acum 10 ani. Da, dar putem, domnule nu prefect, să le luăm mai înainte. Repede. Mă uit aici în sală și auziți, aveți mulți tineri. Asta mă face să nu cred. Nu pot să tac. Nu pot. Romanii au făcut autostradă acum 1,000 de ani, 2,000 de ani. Vorbim de alea de care? Vorbim de mașini. Bun, okay. Hai să revenim la lucrurile bune, Botin. Păi e bine, romanii au făcut. Bine. E bine, nu-i de bine. Aveți o echipă tânără. Asta pe mine mă face să cred că veți avea putere să continuați cu succes și să realizați lucruri ce nu au putut fi realizate în ultimii 30 de ani. Dincolo de tinerețe, tinerețea este doar un atu. Calitatea esențială este că suntem oameni. Și echipa și pe care o vedeți aici într-o mică parte, asta încearcă să facă. Să arate, în primul rând, calitatea de om. Că de aici primează sau pot pleca toate celelalte lucruri pe care le facem în spațiu administrativ, politic, social și, de ce nu, chiar și privat. Dacă pornim de la aceste premise și mergem cu bună credință, atunci vom reuși să dezvoltăm
și comunitățile și poporul. Și uniți și într-o armonie, normal că o să avem și rezultate, pentru că haideți să nu fim ipocriți, eu cel puțin nu-mi doresc niciodată lucrul ăsta. Poate de foarte multe ori nu ne-am dezvoltat datorită încercării dezbinării acestui popor. Și acest popor de foarte multe ori a fost supus unor presiuni enorme. Ca să scăpăm de dezbinare, trebuie să uităm în primul rând că facem parte din PSD sau din PNL, că suntem toți români. Cred că politica partidelor de multe ori au dezbinat. Sau ODMR? Cred că în seara asta este unul din exemplele de așa da și din așa acest da. Punct de vedere. Exact. Pentru că, uitați, suntem din ambele părți și de stânga și de dreapta, dar acolo când suntem în ring într-o competiție electorală în acele 30 de zile, încercăm să ducem chiar o luptă din aceea de tip sportiv de fair play. După aceea, așa cum a spus și președintele Consiliului Județean, ne unim forțele, capacitățile și dezvoltăm județul și toate comunitățile. Și așa cred că ar trebui făcut. Nu aveți încotro, domnule Halil. Da, mulțumesc, domnule prefect. Și cred că ne animează foarte mult și mai ales ne responsabilizează și moștenirea pe care, într-o anumită parte, a spus-o și dumneavoastră. Ștefan cel Mare, cele patru altare închinate eroilor și multe alte lucruri. Fără identitate națională, România nu are viitor. Este minunat să vedeți că se poate construi, se poate sta în jurul unei mese rotunde, fără orgolii politice și fără dorință de a face rău, de a distruge ceea ce altul construiește. Tu știi că mie nu-mi vine să cred? Ce nu-ți vine să cred? Deci suntem la a patra ediție, nu? La a patra ediție, România cu drag, și mie nu-mi vine să cred cum se transformă potențial adversari politici la un moment dat în emisiunile de zi cu zi în niște oameni care vorbesc cumva la unison despre cetățean. Eu cred că e ceva. Eu cred că am făcut ceva bine. I-am unit pe oameni și uniți vom ajunge să reînviem potențialul României, pentru că există potențial în fiecare județ. Și acum revenind la județul Vrancea. Am spus niște cuvinte magice, cu drag. Cu dragul ăsta cu drag. E drag. Cu mult drag. Județul Vrancea se poate lăuda și cu sportivi de top. Zilele trecute, gimnaștii români au cucerit 7 medalii. 4 de aur, una de argint și 2 de bronz. Totul s-a întâmplat în finalele pe aparate la Cupa Mondială de la Mersin din Turcia. Vrânceana Ana Maria Bărbosu a fost vedeta delegației cu 3 medalii de aur la paralele bârnă și sol. Sportiva născută în Focșani a ținut să transmită un mesaj special pentru toți telespectatorii Realitatea Plus. Să o ascultăm! Vă spun bună seara de la Deva, loc în care mă aflu, alături de echipa națională de gimnastică a României. Suntem în pregătire pentru campionatele mondiale de la Liverpool, împreună cu antrenorii. Mi-ar fi plăcut să fiu alături de delegația județului Vrancea, într-o emisiune dedicată zonei în care m-am născut, unde am și făcut primii pași în gimnastică. Însă programul de pregătire nu mi-a permis acest lucru. Îi salut pe toți invitații din platou, pe realizatorii emisiunii, și pe toți vrâncenii, dar și pe românii care nu au vizitat Vrancea, dar care au posibilitatea să afle în această seară de ce Vrancea este un județ minunat. Voi continua să reprezint România la cel mai înalt nivel. Emisiunea plăcută în continuare și sper să ne revedem curând. Seară minunată vă doresc! Mulțumim pentru acest mesaj, un alt exemplu că se poate face performanță. Seară minunată vă doresc, mulțumesc, vreau multe medalii să ai, Ana Maria. O iubesc foarte mult, să da, le să ne pe faci toate, dacă mândri poți. Că ești vrânceancă adevărată. Bun. Să-l invităm alături stai de noi puțin, și pe primar, înainte facem un preambul, da? Nu știu cine Focșani a zis, mi se pare că domnul Halis sau domnul Toma, nu mai știu care, dar nu contează, că e cu drag. Ideea este că avem în municipiul Focșani de vizita, se poate vizita. Eu când mă duc acasă, o iau pe centură. Adică are centură. Și eu, da. Are centură. Deci toată lumea are centură. Și o centură. Ei, acum trebuie să mă convingă cineva că să trebuie să intru în oraș. Da, să bun. Intru în oraș. Haideți să-l invităm alături de noi pe scenă pe Valentin Misăilă, primarul orașului Focșani. Bună seara! Bună seara, dragi focșaneni, dragi vrânceni, dragi români.
Da, într-adevăr, e o bucurie nespus să avem sportivi de performanță și noi, prin administrația publică locală, prin ceea ce am făcut de-a lungul timpului, am susținut performanța în toate domeniile, dar mai ales în sport, și spun acest lucru pentru că avem sportivi care ne fac mândri pe toți, nu numai pe noi procușenenii, nu numai pe noi vrâncenii, ci pe noi românii, pentru că suntem mândri atunci când ascultăm imnul național, cum este interpretat atunci când sportivii noștri ocupă cele mai înalte poziții de pe podium. Și pot să menționez aici că avem mulți sportivi care ne-au făcut cinste de-a lungul timpului, din Focșani, din Vrancea. Vorbim aici de Adrian Cruitoru, un mare judocan al României, care a obținut medalii importante, cetățean de onoare a municipiului Focșani. Vorbim de alți sportivi importanți pe care noi i-am promovat și, dacă tot vorbim de judo, pot să spun un singur lucru, că avem în acest moment, cu satisfacție o pot spune, o performanță extraordinară. Clubul Sportiv Municipal 2007 Focșani ocupă în acest moment locul întâi pe țară la judo. Minunat, felicitări! Și este un lucru care spun eu că e un rezultat al unei munci de echipe și din partea sportivilor, dar mai ales și din partea celor care iubesc acest sport și s-au implicat foarte mult. Și totodată, dacă vorbim de sport, pot spune că susținem, chiar dacă nu suntem atât de mari așa cum ne-am dori, dar susținem sportul și iată că de curând am reușit să finalizăm o bază sportivă importantă la liceul program sportiv din bugetul propriu și mă bucur foarte mult pentru acest lucru. Și totuși, de ce aș intra cu mașina în Focșani ca să vă vizitez orașul, domnule primar? Păi s-a început cu partea despre istoria României, despre istoria Focșanului. Haideți să ne gândim. Aici s-a scris poate prima pagină a României Mari, prima pagină a Unirii, evenimentelor care au dus la crearea României Mari. Haideți să ne gândim și vorbeați aici de unitate, vorbeați aici de înțelegere, vorbeați de drag. Haideți să ne gândim doar la gestul pe care l-a făcut Alexandru Ioan Cuza pe 24 ianuarie 1859, când a venit la Focșani și a pus grănicerul din țara românească să dea mâna cu grănicerul din Moldova și să meargă să spună căpetenilor lor că de astăzi ei nu vor mai avea serviciu. De ce? Pentru că acolo Milcovul s-a sorbit dintr-o sorbire pentru a se face o unire. Și avem acolo foarte multe monumente istorice care aduc aminte de acele evenimente extraordinare pentru care noi astăzi suntem aici și suntem mândri că suntem români, în primul rând. Și pot să vă spun cu mândrie că avem, pe lângă aceste evenimente deosebite și pe lângă aceste monumente, am avut și oameni care au știut să-și rupă din averea lor și poate că au murit săraci. Mi-aduc aminte de marele filantrop Maior Gheorghe Pastia, care a donat pentru comunitate Teatrul Maior Gheorghe Pastia și Ateneul Maior Gheorghe Pastia. Două importante clădiri de cultură unde noi astăzi suntem fericiți că avem posibilitatea să asistăm la foarte multe momente cultural-artistice importante și putem să scoatem în evidență identitatea românească, că tot vorbim de identitate, vorbim în primul rând de esențială identitatea de cultura românească noastră, pentru care ținem foarte mult și iată că ați început cu Buciumașii, dar avem și în Focșani un ansamblu folcloric care ne face cinste, este vorba de ansamblu folcloric Țara Vrancei, un ansamblu care, iată, în 2018, când se împlineau 100 de ani de la Marea Unire, au făcut un lucru extraordinar. Au mers și au făcut un periplu de numai puțin de 15.000 de kilometri cu autocarul în Federația Rusă, mergând pe urmele soldaților care și-au pierdut viața pentru a apăra granițele țării în acel moment. Și vă spun sincer că a fost un moment extraordinar de important, pentru că un ambasador de suflet vrâncean de-al nostru, excelența sa, domnul Vasile Soare, a reușit să facă un lucru extraordinar. A reușit să readucă niște cimitire naționale, să readucă trupurile neînsuflețite ale soldaților care și-au pierdut viața în acele războaie cumplite, de la Nistru până în Siberia. Și asta este un lucru extraordinar pentru noi și asta demonstrează încă o dată
patriotismul pe care vrâncenii îl au și dragostea de țară pe care vrâncenii o au. Ești convins, da? Acum. Nu, să vreau să mă întreb, adică dincolo de încărcătura istorică, de lucrurile frumoase pot și artistice, eu, cât de modernă e? Cât de modern e Focșani? În acest moment se lucrează. În acest moment da? Se lucrează. Au bike sharing. Eu nu vreau să luați mașina. Hai tu că... Acesta este trendul, și aceasta este ideea proiectelor care în acest moment într-adevăr sunt în derulare în municipiul Focșani și sunt cel puțin 45 de proiecte în valoare de peste 123 de milioane de euro pe care noi le-am implementat sau urmează să le implementăm și unele dintre ele, așa cum foarte frumos a spus și doamna Anca Alexandrescu, este vorba despre... Alexandra Păcuraru. Multă lume scuzați. Ne încurcă. Da. Avem un proiect pentru a construi peste 20 de kilometri de piste de biciclete în municipiul Focșani, cu stații de închiriere a peste 300 de biciclete. Iată că ne pregătim pentru a utiliza mijloace alternative de transport nepoluante. Să pedalăm în Focșani. Nu, să pedalăm. Nu, hai să pedalăm în istorie. În istorie. Și să vizităm postoriile. Uite că toți avem... ziceai, cum este să mergi așa? Bine, avem, nu m-a dus, că l-a întors numai dacă ai vizitat. Și dacă, la, și dacă dus, tot nu. Vorbim, să știți că avem un eveniment care se ține cam, este anul acesta ajuns la 7-a ediție, Mausolee pe biciclete. Minunat. Un lucru extraordinar, un lucru extraordinar inițiat de niște tineri inimoși care doresc să prezinte Vrancea mergând pe bicicletă, trecând prin podgoriile vrâncene, ajungând la mausolee și punctul de plecare, bineînțeles, și biciclete cu locuri de copii aveți ca să vin și eu? Sigur că da. Lasă minunat. Că trebuie să luăm o scurtă pauză de publicitate, dar pentru că vedeți deja ce vă arată colegii mei filmarea de pe terasă, da, Laurențiu moare de poftă, știai că foamea este adevărată și pofta este falsă. Nu, dar au spus că e aliment. Da, da, aliment. Pofta este falsă. Bun, acum, dacă sunteți curioși cum se face mustul și ce gust are mustul, vă putem spune noi. Sau puteți degusta și voi în Vrancea. Scurtă pauză, revenim. Păi n-avem noi? Avem. Avem și dacă ați ști ce am în această cană și dacă ați ști ce gust are acest must. Și dacă aș afla și eu? Tu trebuie să muncești un pic ca să afli. Strângem ca să ia. Strângem. Deci fiți atenți aici. Tehnologie. Vă avem dau microfonul meu. Una bucată ceva. Ce e asta? Teasc, da? Și aici avem o presă. Da. Și băgăm acolo struguri. Struguri, cu tot, cu ciorchine, cu tot zdrobit. Nu, să zdrobesc, după aia se bagă în... Și acum noi zdrobim, da? Da. Și băgăm. Băgăm, și tragem la teasc. Și trebuie să curgă? Da, trebuie să curgă. Dar cât trebuie să muncesc? A, trebuie. N-aveți forță. Hai, hai să încerc eu să-i arăt cu botin. Ia, o forță forțoasă. Da. Îmi țineți cana? Ia, ce mă, să mut așa, ăsta să face și așa, uitați. Pac. Nu vă mai chinuiți să vă învârtiți. Eu vreau să fac așa. Da. Ia lăsați-o să facă Alexandra. Da? Ba, ce hai, face Alexandra, că Alexandra are putere. Nu, o putere bine. Puternică, nu-i așa? Ia, așa e cel mai bine. A, da, deci noi Alexandra? Am terminat emisiunea, că Alexandra până curge, a curs? Nu curge? Nu curge. Nu curge, nici așa nu curge. Mai trebuie strâns. Păi mai hai mă, unde-i puterea? Hai mă, păi patru copii se fac așa ușor? Aoleu, dar știu cum, cu teasc o să fac. Ia, mai încearcă. Hai, uite, nu mai vreau, tu ia și bea. Așadar, deci, asta e tradițional, e metoda tradițională, da, dacă să faci cantități mari nu merge, asta e teascul ăla de jucărie. Asta se joacă copiii. Apartament cu timpul Ceaușescu. Să se făcea cu asta în apartament. Aveau oameni în casă? E, mai avea câte un. Pe bune? Ce soiuri se folosesc pentru must? Orice soi de struguri? Orice soi de struguri. Asta este o fetească neagră. Dați-mi cacă un de ăla să nu mă plec, că mă amețesc pe aici. O fetească neagră românească. Deci fetească, asta, cum e? Fetească neagră? Fetească neagră românească. Bună. Românească. Mai bun de atât. Dar e mai bună fetească decât băbească? Da. Ziceți că le știți cu asta. E bună, cum nu e bună? E cine bună? E bună? Și fetească și băbească. Numai să fie ceva, nu? Da, numai să fie numai ceva. Zim ce explozie de arome e acolo. Deci este minunat, dar ca să vă conving, tot este sezonul și tot vine weekendul. Urcați-vă în mașină, faceți un drum până la Focșani, aveți infrastructură, vă spun că am fost săptămâna trecută.
Gustați din fiecare soi de struguri. Strugurii, nici eu nu știu să spun câte soiuri sunt acolo. Este o explozie de gusturi. Este ceva ce nu te lasă să pleci de la masă până nu bei un litru. Dar vinul, da, se bea puțin. Ăsta este must. Avem voie în timpul programului să consumăm must. Mustul nu are alcool, nu? Nu, un pic așa. Un pic așa. Cum e bere fără alcool? Cum e berea fără alcool. Da, minunat. Și cantitate mai mare în ce se face? Dacă vrem să... Sunt teascuri mult mai mari față din ăsta. Sunt teascuri profesionale. Dar nu-s cu manoperă de asta, nu? Sunt... Au alt sistem. Sunt altele cu alt sistem. Curge. Sunt, da, curge, ai văzut? Curge, păi curge. Munca mea, Botine. Sigur, munca mea, da, păi... Da. Cât am fugărit eu, da, asta deci aici. Da. Uite-vă, curge. Curge, cum curge. Să nu curg? Uite, mă uit la camera, mă, sărăcii așa. Ale, este da, poft. Domnilor, dați-mi și mie o căniță de azi, zic eu. Poftim? Minunat. Să bea? Poftim. Pastrama de unde o luăm? De la Vrancea, de la munte. Acolo sunt oi o grămadă. Încă mai avem. Mă, ce dulce. Da. Mai sunt, încă sunt, mai avem. Sunt. Îți place. Îți place, nu? Ia spune-le și tu acum telespectatorilor, tu ce simți când bei mustul ăla? Îți place? Hai să nu-mi zici că te duce cu gândul spre coniac, că n-are legătură. Nu, eu nu sunt mare consumator de must pentru că nu-l tolerez foarte bine. Prefer un pahar de vin bun, da, atunci când mănânc, dar nu în timpul săptămânii, că avem emisiune, vine poliția, ne ia carnetul de astea. Nu sunt mare consumator de must, dar e o chestie foarte dulce și foarte bună. E ceva care, ce să vezi, din dulceața asta se transformă în ceva nobil. Nobil. Anul ăsta a plouat un pic, mai puțin a plouat. Și din cauza asta strugurii s-au copt mai bine, mai puțin în cantitate, dar e calitatea mai bună. Calitate mai bună. Calitatea da, mai bună. Am uitat să le spun telespectatorilor, știi că trebuie să spun când am ceva de spus. Unde pot turiștii să găsească must, de exemplu? Unde must vă pot găsi? Vindeți must? Aveți? Am acasă, acum... Nu am acasă, păi și vin oamenii la dumneavoastră acasă? Ei, nu zic, am eu acasă must. Acum l-am făcut în săptămână. Și unde îi invitați pe telespectatorii noștri să guste o cană de must? Unde? Când e festivalul vinului acum, săptămâna viitoare. Săptămâna viitoare. Să festivalul vinului și acolo este tot ce vrei, toate categoriile, și alb, și roșu, și roze, tot vinul. Tot mustul. Dragii mei, și acum, apropo de oameni buni și să vorbim cu drag, din experiență vă spun, dacă treceți prin zonă și vedeți la poartă un domn, o doamnă că vinde ceva, opriți-vă, pentru că nu sunt cumpărate de la X sau Y supermarket și vândute acolo. Sunt culese din curte și toate făcute. Degustați și dacă vă place, cumpărați. Scurtă pauză și revenim. Suntem din nou în direct și după puțin must trebuie să vorbim și puțin despre sport, nu? Nu știu. Are vreo legătură mustul cu sportul? Are. După puțin zahăr, natural, trebuie să faci și puțină mișcare. Și da, cu cine putem vorbi despre sport, dacă nu, cu Narcis Răducan. Bună seara! Bună seara! Fiul al Vrancei, evident. Fiul al Vrancei. Unul din cei mai talentați, după părerea mea, fotbaliști din România, cu o carieră care nu trebuie prezentată, dar ce nu știți voi este altceva. Că mai există un Răducan, ăla micu. La mulți ani. Mulțumesc. La mulți ani. Răducan junior, da, astăzi împlinește câți ani? Junior, da. Împlinește 12 ani. Și mai este un Răducan, mai mare decât ăla micu, care calcă pe urme tatălui și este deja în lotul național, nu? La Under 18, da? Și la joacă la Steaua, la CSA Steaua, la Steaua. Liga a doua, da. Wow. Și mai avem unul, și mai mare. Că tot fotbalist? Sunt din 55 ani, să nu uităm, sunt născut 2005-2010. Ca să nu uiți. Ca să nu uiți, să-ți ții minte. Adică să înțeleg că tu ai avut... Dacă bem puțin mai mult must, o să uităm și atunci... Tu ai avut așa, cumva niște... Eu ai ieșit din catoravent din 55 ani. Organizat, într-adevăr. Ok. Nu știu să te întreb, că cariera ta o știe toată lumea. Ești o persoană cunoscută, ești un om care e implicat în fotbal, în fenomen. Spune-mi...
spunem de Academia ta, spunem de Vrancea, spunem de... Unde ai bătut prima dată ninja? Bineînțeles că la Focșani. În primul rând vreau să vă mulțumesc pentru invitație. Cu drag. Sunt onorat să fiu printre atacanții Vrancei. Într-adevăr, suntem mulți pe post, dar e bine că echipa e mare în această seară, la meciul din această seară și sunt mândru să mă aflu printre dumneavoastră. Am început la Focșani, bineînțeles, antrenor Petra Nicoroae la Unirea Focșani. Până la 18 ani am crescut la Focșani, am jucat la Focșani, așa că sunt format de Focșani, de Vrancea. Cu mândrie de atunci, pe care au trecut 30 de ani, sunt un ambasador al sportului neoficial vrâncean și am încercat cu mare drag să promovez valorile sportului vrâncean. O parte negativă a faptului că avem foarte mult vin, n-am avut echipă în prima ligă. Fiind foarte mult vin, păi și atunci cred că e o legătură. Să spunem că asta este problema națională de nu avem picioare. Cred că e o legătură. Cred că s-a lăsat în genunchi și n-am ajuns încă la Liga 1, dar vom încerca să facem și treaba aceasta. O întrebare interesantă a emisiunii a fost ce ne determină să nu o luăm pe centură și să o luăm prin oraș. Eu m-aș bucura să vedem un stadion mare și frumos, nou-nouț, și o altă bază multifuncțională, exact la 300 de metri de la intrarea aceasta de care... Este o onoare pentru mine să vorbesc despre municipiul Adjud. Un municipiu care și-a lăsat, spun eu, foarte frumos amprenta, atât la nivel național, cât și mondial. Și cum bine ați început emisiunea, oare ce ne-am făcut fără Vrancea, oare ce ne-am făcut fără Adjud? Spun că și-a lăsat și încă lasă amprenta frumos la nivel național și mondial din două puncte de vedere. Unu, datorită poziției geografice și al doilea, datorită oamenilor valoroși care au plecat în Adjud. Aici profit iar de moment să le mulțumesc cadrelor didactice pentru tenacitatea de a descoperi, susține aceste valori, de a le îndruma și pot să aprofundez puțin fiecare importanță, de exemplu, poziția geografică. Poate că puțin dintre dumneavoastră știu că la Adjud am fost și este cel mai important nod feroviar din Moldova. Adjud a avut cel mai important depou din Moldova. Cea mai mare infrastructură de triaj, dacă nu mă înșel, după orăștie a doua din țară. Din păcate, vorbim... Cea mai mare fabrică de carton din acum, România, chiar, dar nu mai da, este. Este. Mai este? Este, da, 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 cu serios. Investiții foarte mari. Au reinvestit în asta? Bravo, felicitări. Au peste 1200 de angajați. Super. Este la Adjud. Și este și un nod care leagă drumuri. Drumul spre Bacău, drumul spre Onești și drumul acela, Adjudul Vechi și așa mai departe, unde mergeam la pescuit odată. Din păcate, transportul feroviar a fost transferat spre rutier. Dar din fericire? Din fericire, fac o glumă acum, dacă la Focșani spuneați că nu știți ce ar trebui să vă convingă să treceți prin Focșani, ei bine, la Adjud, din păcate, treceți prin Adjud. Asta de știu. Ce spun din păcate? Asta pentru știu. Că noi suferim foarte mult după o șosea de centură care, în momentul de față, având în vedere că se face autostrada, într-adevăr nu mai este viabilă. Soluția și așteptăm cu drag autostrada. E bine, și ajung la valorile care ne promovează. Așa, și așa, să auzim să de valori. Despre lucrurile frumoase. Am uitat să spun că totuși o să fie o parte frumoasă cu susținerea județului, indiferent de culoare politică. Ne dorim la Adjud un muzeu al locomotivelor la depou. Nu e greu de realizat, dar pentru noi vrâncenii ar fi foarte important. Păi și care dintre... Așa cum vinul, vorbeam de vin, la fel și... Domn primar, cine? Președintele Consiliului Județean sau prefect? Domnul prefect, să știu că care e bine pentru toți când... La care intervenim, nu. Facem lobby. Păi nu, ajungem la valorile care promovează cu drag nu numai Adjudul, cât și România. Este bine cunoscută nu numai în țară, cât și în toată lumea, doamna Angela Gheorghiu. Știți ce este ciudat? Cred că cineva sus ne iubește pe noi adjudenii. Pentru că, uitați, acum mai nou, avem o tânără adjudeancă, soprană la Viena, care... La felicitări! Exact! Așa este, am încercat și noi să Diana Alexe, care cu... acum două zile a deschis stagiunea de aici la București. Adică nu e de aici, de acolo, invitat special. Ulterior, cred că cu toții știm despre domnul Ion Dichiseanu.
Și aici este o întâmplare. Deci atunci a dat doi oameni valoroși în ce înseamnă opera, da? Urmează teatru. Domnul Ion Dichiseanu cu o carieră la Teatru Notara, acolo a încheiat, urmează din spate doamna Raluca Gheorghiu Culda. Tot la Notara. Minunat. Cum, de nenajut? Întâmplător sau nu? Sunt de nenajut. Ce să vezi eu la televiziune din Bacău, că nu vă pot ocoli și trec pe la dumneavoastră de fiecare dată. Vă mulțumesc, mulțumesc. Vorbele frumoase. Salutăm ajudenii, da, și eu simt nevoia unei șosele de centură acolo, dacă se face autostrada, suntem bine, da? Ei, acum, Alexandra, da. Acum nu știu dacă spui undeva, nu știu, mergem la Văscuții din deal, din Sighet, lângă Sighetul Marmației și spunem Odobești. Da? Ei se gândesc la oraș sau se gândesc la vin? Cred că la vin. Cred că la vin. Nu știu, poate ne spune la primarul vin roșu. Din Odobești, domnul Daniel Nicolas. Bine ați venit. Bună seara, domnule primar. Bună seara dumneavoastră, bună seara telespectatorilor, obligatoriu sec. Bună seara tuturor, bună seara odobeșteni, bună seara români. Vă mulțumesc pentru invitație. Odobești, orașul viilor domnești, un brand de țară, Odobești, poarta de intrare în Vrancea arhaică, Odobești, cea mai mare podgorie din România, Odobești, campionii fondurilor europene, cele mai multe fonduri implementate în România prin programul operațional regional, model deci de bună este practică, un model de bună practică. Da, model de bună practică la nivelul Asociației Orașelor din România, în cadrul orașelor, pentru că avem 9 proiecte implementate prin programul operațional regional sau în curs de implementare, prin care încercăm să îmbinăm infrastructura educațională cu infrastructura recreativă, să punem în valoare atât posibilitățile economice ale orașului nostru și ale zonei, cât și posibilitățile turistice ale acestuia. În Odobești, așa cum Ștefan cel Mare, copiii Vrâncioaiei, au împins granița de la Trotuș, de la Adjud la Odobești și ulterior s-au unit cele trei provincii, țara Vrancei fiind punctul de legătură între aceste trei provincii, așa noi încercăm să fim o punte de legătură cu Vrancea veche și să aducem partea de nou la intrarea în Vrancea arhaică prin observator astronomic, printr-un planetariu, prin zone de, prin o plajă artificială pentru a putea să avem o zonă de recreere și agrement cu parc pentru rulote, cu piste de biciclete, cu tot ceea ce este nevoie la momentul de față pentru a putea să punem în valoare și potențialul turistic al Odobeștiului. Odobeștiul organizează cea de-a 29-a etapă națională de motocross, endurocross, viteză și endurocross. Deci avem nevoie de mai mult de două zile, dar nu este vorba despre turism de weekend, bag de seamă. Nu, noi încercăm să punem în valoare toate resursele orașului Odobești, pentru că noi suntem un oraș binecuvântat de Dumnezeu, pentru că a lăsat lui Bacchus acest tărâm de a aduce vinul la rang de artă. Odobeștiul este un oraș în care vă invit cu drag pe toți, pe toți românii să-l vizitați, să vedeți oameni demni și harnici, oameni care contribuie alături de toți cei din județul Vrancea la o prezentare a României noastre mici, a României din țara Vrancei, cu oameni autentici, așa cum ați văzut pe cei de afară, pe cei care ne prezentau meșteșugul de a face must sau ceea ce mai avem acolo din Vrancea. Îi las pe colegii mei, nu vreau să devoalez ceea ce mai... Da, mulțumim și ne-ați făcut curioși și dacă nu știați unde să mergeți cu copiii, iată eu acum câte activități găsiți acolo. Pe motor, pe bune. Cred că trebuie să mai slăbești. Odobeștiul, da, Odobeștiul, bine, și să mă mai înalți dacă ar fi de o vorbă. Da, mulțumim, domnule. Așa m-a lăsat, doamne, vă mulțumim, succes în tot ceea ce faceți și ceea ce mi-a rămas mie întipărit cumva așa pe creier, exemplu de bune practici, da, la atragere de fonduri europene. Da. Lucrul acesta ar trebui să îi stârnească pe alți primari de oriunde din România. Atenție, se pot face lucruri. Iar banii sunt acolo, numai să-i luăm. Mulțumesc. Da, omul sfințește locul de fiecare dată, fără doar și poate, acolo unde există dragoste, există muncă și unitate. Am aflat lucrurile o sunt minunate. Am aflat, spune-mi, o poveste. Da? M-am întâlnit cu o doamnă. Da. Eram la machiaj. Da. Împudram nasul. Da. Și am întrebat-o, wow, și bărbații dumneavoastră mai fac asta? Sunteți primar? Și zice, da. Zic, și cum ați reușit să convingeți oamenii să vă voteze? Știi ce mi-a zis? Ce ți-a spus? Zice, eu sunt farmacist, acolo. Da?
Și întotdeauna am ajutat oamenii și ei m-au rugat să candidez pentru că mă votează. E minunat. Să o invităm alături de noi, să o cunoaște și dumneavoastră, pe doamna primar Maria Stroie, primar Comuna Suraia. Bună seara! Bună seara! Și felicitări dacă ați ajuns să fiți numită primar din inimă, trimisă de cetățeni. Înseamnă că ați făcut lucruri bune. Da, am făcut lucruri bune cu mulți ani înainte de a ajunge primar. Am fost aproape de cetățeni, sunt aproape de ei, aproape de pacienții mei, în primul rând, și acum cetățenii mei pe care îi administrez ca și... Deci n-a fost greu. Nu a fost greu. A fost greu să-i ascult, să-i înțeleg, să ajung aproape de ei și să acum să le rezolv problemele care țin de administrație, nu problemele de sănătate. Și vă place ca primar? Da, foarte mult. Ați reușit să realizați multe lucruri? Da, am reușit să realizez, am reușit să duc proiecte la bun sfârșit preluate, dar cât și proiecte pe care le implementez acum. Am venit cu drag la dumneavoastră. Și noi cu drag să prezint cu drag și dor meșteșugurile și tradițiile suraiene. De la ce vine numele Suraia? În copilării și în Suraia. Da? Au avut și ai mei acolo. Da? Da. Părinții mei aveau un business acolo când eram mică. La Suraia? Da, la Suraia? Și la Suraia au avut. De la ce vine Suraia? Da, este acolo o legendă a Suraiei, cum că a fost Ștefan cel Mare a venit în zonă și a rămas calul lui Sura pe aceste meleaguri, pe meleagurile suraiene, și atunci a rămas numele de Suraia. M-am speriat că eu știu așa de la istoria pe care nu o învățăm la școală, că Ștefan cel Mare avea obiceiul să mai viziteze boierii. Da, nu știu. Pe acolo, pe acolo, și mai vedea câte o jupăniță. Na. Asta e. Și e adevărat, e din istoria de aia pe care n-am învățat-o la școală. Nu râdeți, domnul prefect, că așa este. Da, ascultați, cronicarul zice mai multe despre măria sa. Da, făcea și mănăstiri. Asta nu e rău. Doamna primar, explicați-mi și mie. Într-o lume dominată de bărbați, da? Mi-a luat cuvântul. Deci recunoști. Întreabă tu, n-am zis recunoști. Nimic. Într-o lume dominată de bărbați, care sunt foarte drăguți cu colegele lor, prezentatoarele, așa, cum vă descurcați? Și da, producătoarele, evident. Cum e? Cum reușiți? Pentru că trebuie să armonizați un consiliu local, trebuie să mergeți după fonduri, după diverse, la președinte de Consiliul Județean, trebuie să luați aviz de legalitate de la prefect și tot așa. Adică, vizați așa doar pe un anumit farmec sau mergeți cu argumente, dați cu pumnul în masă? Nu dau cu pumnul în masă, dar oricum sunt o persoană hotărâtă, știu ce vreau și cred că sunt o răsfățată alături de colegii mei. Nu cred că nu m-au ajutat și mă ajută să mă descurc în toate problemele administrative. Nu e greu, e frumos, chiar e foarte frumos să fii și o femeie între atâția bărbați. Aveți potențial să-i întoarceți din diasporă pe cei care au plecat? Da, există potențial în comuna mea. Adică au locuri de muncă? Sunt și locuri de muncă. S-au întors mulți în ultima perioadă. Da, și cred că încerc din răzputeri să-i aduc aproape, împreună, atât copiii cât și ei ca adulți, să promovăm tot ce avem în localitate și astfel să vină aproape cât de noi. Primul experiment din seara aceasta. Doamna primar, aveți aici președintele Consiliului Județean și prefectul județului. Aveți sigur ceva urgent de rezolvat, de o semnătură. Acum e momentul. Ce vreți să faceți foarte repede? Un drum județean. Așadar, domnul Toma... 204G. S-a notat, domnul, da? Toma a spus, dar știe prea bine, pentru că cred că săptămânal îi aduc la cunoștință. Ia veniți, încoace, vă dau microfonul meu. Ia, haideți că rezolvăm acum. Ce drum rezolvăm, doamnă? 204G. Ia, hai să rezolvăm. Da, este rezolvabil, este prins prin Programul Național de Investiții prin Angel Salini și chiar vreau să menționez că a fost prin votul unanim al consilierilor județeni. Deci când vrem, se poate. Și să știți că la Vrancea chiar putem, avem cu ce și avem pentru ce. S-a marcat? A făcut drumul? Aici? Mulțumim frumos, doamna primar. Da, mulțumesc. Deci nu știu dacă conștientizați sau nu, dar deja ați setat un standard foarte înalt. Vă invit să luați loc, doamna primar. Un standard foarte înalt și acum să vedem ce vor face și celelalte județe. Da? Pentru că se poate, să nu aud că nu se poate, că nu se poate, că unul e de la PSD, că altul este de la PNL. Eu cred că nevoile se oamenilor poate. Sunt dincolo de politică și de fricțiunile pe care le au ei
la un moment dat. Adică oamenii sunt total apolitici, da? Că își exprimă opțiune, e problema lor. Ok, mergem mai departe. Îl invităm alături de noi pe Grigore Mihăieș. Este primar în comuna Năruja. Bună seara! N-am fost niciodată în Năruja, uite. Un loc unde n-am fost niciodată. Bună seara telespectatorilor, bună seara vrâncenilor și bună seara nărujenilor mei. Năruja este situat în vestul județului Vrancea, pe cele două văi, Zăbala și râul Zăbala și râul Năruja. Este o localitate frumoasă în care am venit ca primar ales în 2016 și încerc să dezvolt această comunitate. Și cum încercați să o dezvoltați? Zic eu că am și reușit, am început cu școlile, acum pot să mă laud că școlile din Năruja sunt la un nivel ridicat și în ultimii 2 ani de zile am avut, dacă la nivelul județului Vrancea au fost 4 note de 10, una a fost de la Năruja, atât Bravo. În anul 2020, cât și în anul 2021. 10 la evaluarea națională. Ah, superb. Da, Năruja, spuneți-mi, de ce aș veni la dumneavoastră? Ce e acolo? Cu ce vă ocupați? Ce fac nărujenii? Care e, nu știu, starea națiunii acolo? Cu ce se ocupă oamenii de acolo? Localnicii se ocupă cu creșterea animalelor, cu prelucrarea lemnului. Știm bine că, așa cum am vorbit de legende, legenda Babei Vrâncioaia, cu cei 7 munți dați de Ștefan cel Mare către feciorii Babei Vrâncioaia, acum se regăsesc în obștile vrâncene și este un patrimoniu, să zic așa, al obștilor vrâncene și al nu numai al nărujenilor, a tuturor vrâncenilor. Deci o comună cu oameni bogați, muncitori. Cu oameni bogați, muncitori. Păi n-ai cum, că animalul sigur, cere dimineață, cere prânz, seara, trebuie să ai grijă de el ca să poți să trăiești, nu? Sigur că Și ce crezi, ce fel de animale? Bovine, ovine, caprine. Asta înseamnă deci că ne putem opri undeva să cumpărăm și produse alimentare, sigur. Tradiționale, locale? Sigur că da. Dacă aș veni în Năruja, ce mi-ați recomanda? Unde să mă duc sau ce să văd? În Năruja puteți, deci avem Biserica Cuvioasa Parascheva, care este monument istoric, mâine. Și Crucea Eroilor. Mâine e mare sărbătoare. Avem câteva pensiuni, mă rog, nu știu dacă trebuie să dau nume de pensiune, nu, dar... Nu, doar să vorbim telespectatorii că au spații de cazare. Pensiuni, da. Pensiuni în Năruja, da. Și avem și o legendă frumoasă a Nărujii. Așa. Care datează încă din secolul 15-16, în momentul în care, deci, practic, era sub ocupație otomană și un cavaler, să zicem, din Odobești, a poposit acolo pentru a peți o fată din Năruja. Și totuși, acea fată avea foarte mulți pețitori și nu a fost de acord pentru a fi luată de soție, nu a furat-o, din păcate, este tristă această legendă. Mie îmi plăc doar cele fericite. Da, dar asta, de luni până miercuri vorbim de cele triste. Așa a luat ființă, să zicem, lucruri bune. Așa a luat ființă, să zicem, comuna Năruja, da, numele de Năruja. Și, mă rog, ea stătea în podul Stoica, așa, o localitate din interiorul comunei. Și dragoste. Și fiind refuzat, era un negustor de vinuri care așa. A putut intra sau a avut la capul turcesc, să zicem așa, care gestiona în zonă, au venit cu ienicerii și au vrut să ia cu forța acea fată care s-a aruncat de pe o stâncă și de acolo mă rog, și da. De acolo... Mulțumim, hai că vă spun eu o altă legendă. Da, mulțumim, domnule primar. N-avem, domnul prefect, microfon, dar vă spun eu. Haideți încoace. Lasă-ne un pic, Alexandra, că nu, cealaltă Alexandra. La Năruja, dar în toate localitățile care sunt astăzi aici prezente și vă spun în 80% din localitățile din Vrancea astăzi, o să căutați drumuri de pământ și nu mai găsiți. Totul este aproape asfaltat, cu utilități, cu tot ce trebuie. Ce suntem la faza de gaze. Deci, au distrus Bravo. Tradiția pur românească. Nu, n-am distrus tradiția. Nu. Am făcut infrastructura. Ceea ce vreau să spun este că o infrastructură modernă asigură
asigură un parteneriat după aceea public și privat pentru dezvoltarea turistică, pentru că potențialul este uriaș pentru tot județul Vrancea, nu doar pentru zona de munte, ci și pentru cea de mulțumesc. Câmpie. Mai vorbim. Mulțumim. Poți să zici și o legendă? 10 secunde. Te rog. Ștefan cel Mare cu calul și ajunge pe Marul Siretului, care trece prin Vrancea, nu-i așa? Da. Și întreabă, ce apă e asta, oștenii mei? La care ăștia? Siretul, Doamne! La care Ștefan cel Mare. Așa să-i rămână numele. Da? Și așa a rămas numele, iar Vrancea, județul, are un peisaj pitoresc în care sunt ocrotite monumente ale naturii de o frumusețe aparte. Cum ar fi, Alexandra? Parcul Natural Putna Vrancea, Cascada Putnei, Rezervația Naturală Cheile Tișiței. Haideți să priviți, să vedeți ce minunății. Suntem pe terasă și vedem cum se face o mască. Vorbim de un adevărat tezaur. Bună seara! Sărumâna, bună seara! Mă bucur foarte mult, sunt onorată să vă avem aici pe terasă, să văd și eu cum se face o mască. Copiii mei vor fi fascinați diseară acasă când le voi povesti ce am învățat. Aveți copii care știu să facă așa ceva? Dați mai departe această tradiție minunată? Da, tradiția asta se dă din tată în fiu. Am 4 fete la casele lor, am 6 nepoți. Când are timp, mă mai ajută, dar în schimb sunt angajat la Centrul Cultural Vrancea, am 24 de elevi. Și cum sunt cei 24 de elevi? Sunt la fel de pricepuți, sunt pasionați? Sunt unii pune suflet, cum spune română, pune suflet. E drag la câte unul vai de mine. Uite, și lui Laurențiu este drag. A luat deja o mască. Ce mască ai luat, Laurențiu? Păi vine Halloween-ul. Nu știu cine e cu masca asta. V-am văzut la... La televizor, din când în când. Și v-am văzut aici. Domnul, îmi părea cunoscut. Părea, semănam cu cineva, dar nu știu cu cine. Ce nu știu telespectatorii noștri este că meșterul este certificat tezaur național. Deci, el, ca persoană... Terțiu. Ca persoană este tezaur național. Măștile astea le luau flăcăi înainte, jucau ceva cu ei? Da, primul rând se făcea la priveghe, chipărușul. Deci în curte, în o gradă acolo. Se dansa chipărușul cu măștile astea? Da. Este tradiția asta cu chipărușul. Așa l-am apucat eu de mic copil. Unde pot găsi telespectatorii noștri aceste măști? De unde le pot cumpăra? Vine și la mine acasă, da, și cumpăr mult când mă duc pe la târguri, pe la Iași, Sibiu. La Festivalul Vinului vine acum săptămâna viitoare, pe 21. Până acum s-a făcut că a fost cu virusul ăsta, cu Festivalul Vinului. Cât de mult munciți la o mască? Cât durează? La asta din lemn... Asta vreau să ne mai spuneți. Asta din lemn fac am aproape două zile. Două zile la asta, da? Da. Bine, până când vă sperii eu, o să vedeți și alte imagini frumoase din Vrancea, dar atenție! Thank you.
am revenit în direct și pentru că am și un domn care poartă același nume ca și mine, îl invit alături de noi pe domnul primar Nicușor Păcuraru. Bună seara, domnule Păcuraru. Din comuna Vulturu. Bună seara. Vulturu, da? Nu am întâlnit mulți oameni cu același nume. Cum să nu? Ai, mă, serios. Da, mai știi tu pe cineva, Păcuraru? Pe tine? Pe sora ta? Da. Pe tatăl tău? Păi bine, suntem 8 frați, acum cinste familiilor numeroase. Generație în generație. Domn primar, comuna Vulturu, de ce Vulturu? De unde vine asta? Comuna Vulturu e o comună așezată la granița între Moldova și Muntenia. Și Vulturul vine din numirea, legenda spune... Stați așa să vă dau unul roșu, că ăsta albastru v-a săturat de el. L-am mai schimbat ăla. Era o șmecherie de televiziune. Da, am înțeles. Deci, din numirea de Vulturul, legenda spune că păstorii, păcurarii, cu oile de la munte, pentru că păcurarul înseamnă păstor, coborau de la munte, la șez, și bunicul a fost cioban, vezi? Nu oile la adăpost. Și acolo, în zona aia, era un vultur mare. Mare. Și când se întreba, unde mergi cu oile anul ăsta? La vultur, acolo. Și a rămas din numirea... Și a rămas comuna Vulturu, nu? Comuna Vulturu. Bun, ce fac vulturenii? Vulturenii, am zis bine, nu? Vulturenii? Vultureni. Da? Vulturenii. Ce fac vulturenii? Ce fac în afară vulturenii? De oi, că am prins-o pe asta. Comuna Vulturu este o comună, comuna cea mai mare din județul Vrancea la ora actuală. E o comună de agricultori, pentru că e o comună de câmpie, e o comună de constructori. Ei au participat la construirea, la reconstruirea, de fapt, a orașului Focșani. Și la ora actuală sunt peste 15 echipe de constructori, sunt agricultori de cultură mare, de legumicultură. Dacă traversați de-a lungul comunei noastre, care ține 6 km, găsiți de o parte și de alta legumicultori cu legume proaspete. Bravo, ce e rapsodia vultureană? Stai un pic. Dacă ați auzit de rapsodia vultureană? Da, am auzit, mi-a șoptit în cască cineva. Da, când am venit la primăria Vulturu în 2012, mi-am format o echipă, altfel nu pot lucra singur niciodată, nu poți face nimic. Hai să facem echipă, așa. Cu drag. Așa. Da. Sunt un om de echipă și am avut o echipă, aparatul de specialitate al primarului, cum îi spune. Aveți nevoie și de o altă consilier? Echipă am avut comunitatea. Aveți bani? Consilier? Avem. Eu am o vorbă. Deci vreau să fac aia, vreau să fac aia. Rapsodia, ce e rapsodia? Rapsodia, ce e rapsodia? Când am reabilitat școlile și căminul cultural, reabilităm căminul cultural. Ce facem cu el? Aha. Am făcut o activitate culturală cu care ne mândrim. Adică un ansamblu de... Un cor de adulți. Aaa, toate. Nu mai, credeți o fanfară, de o adulți. Clasă de trompetă, cu profesori. Frumos, bravo. Cu profesori aduși la teatru muzical de la Galați. Și vreau să spun că de la fanfara asta deja sunt angajați la fanfara militară, au plecat la conservator, eu pe pinieră. Știți iar ceva? Acum venit la întrebarea dumneavoastră, mai veniți cu rapsodia vultureană. Ați făcut un ansamblu de rupe de podeaua. De peste 100 de copii. Doamne ajută! Da. Cu care ne mândrim. Mulțumesc și este... frumos! Vă aștept cu fanfara la... Știți că vin ăștia la emisiuni, mai fac ea cu band în spate, știi, răzdaia. Eu vreau cu fanfara, să fac o emisiune cu fanfara, dacă se poate. Cu mare drag. Pe bune, deci să zică ceva politicianul, să zică ceva, da, și să zică pe fanfara. Mulțumesc drag. Mult, domnule primar. Mulțumesc mult. Mulțumim. Vreau să-l invităm acum alături de noi pe scenă pe Dragoș Ciobotaru. Da, Ciobotaru, uite. Mai dăm și un miel de Paște acum, dacă bună mai seara. Greșim un nume. Bună seara! Bine ați venit! Cu drag. Ciobotaru sunt, primar comuna Vizantea Livezi. Nici aici n-am fost niciodată. Vizantea Livezi. Ce găsim acolo? Este prima stațiune... Construim în acest moment... Balneoclimaterică? Prima stațiune balneoclimaterică, da? Construită potențial? De la zero. Da. Comuna Vizantea Livezi a avut în urmă cu 100 de ani o stațiune. Și din păcate s-a distrus totul în al doilea război mondial. Acum am reușit să obținem un proiect prin care construim un centru balnear de recuperare, dar și de distracție și agrement, care include mai multe obiective în același loc.
Deci asta înseamnă că aveți un mare potențial de turism medical. Absolut, da. Cui vă adresați? Tuturor persoanelor care au probleme de sănătate sau și oamenilor sănătoși? Ce se poate face de fapt? Încercăm să atragem toate categoriile de persoane, pentru că acest complex pe care îl construim cuprinde 4 proiecte în acel ansamblu, 4 proiecte pe care am reușit să le finanțăm pe toate. Primul și cel mai important este această bază de tratament care nu cuprinde doar tratament balnear, ci cuprinde și vreo 24 de cabinete de beauty, de recuperare, de masaj facial, electroterapie, radioterapie. Ce miracol face apa aia de la dumneavoastră? Vreți să vă explic? Da, da, nu, da. Nu vreau, și telespectatorii așteaptă să le explicați. Este bine venită emisiunea noastră, pentru că nimeni nu înțelege și nimeni nu crede că o apă termală sau o apă sulfuroasă poate avea proprietăți curative. Și izoarele noastre sunt de peste 100 de ani dovada că se poate. Și cum funcționează? Avem un izvor de apă pe care avem licență de la ANRM, obținut în 10 ani de zile, foarte greu, dar dovadă că este un izvor curativ, sunt buletine de analiză de la Ministerul Sănătății, care arată următorul lucru. În momentul în care persoana se bagă în cadă, face baia timp de 20-30 de minute, toate mineralele și proprietățile curative ale acestei ape sunt absorbite prin piele, ajung în sânge și sunt direcționate direct în cartilagiile omului. Deci de când pot veni telespectatorii noștri acolo? Sperăm într-un an, un an și două luni să terminăm. Lucrarea este în curs. Este în curs. Pe lângă facem și un roller coaster. Veți avea contracte și cu casa, să știe pensionarii noștri? Faceți roller coaster, eu sunt primul. Da, este mulțumesc. Primul roller coaster din Moldova. Doamne ajută să fie, eu sunt primul, pe bune, la inaugurare, chemați-mă că eu mă dau de nu așa. Bun, deci fii atent, am cunoscut un primar dintr-o comună. Mulțumim, vă invităm la care nu se laudă cu vinul, ci cu apa. Foarte tare, foarte tare. Hai să fie așa. Cu longevitatea, cu sănătatea. Nu ai cum să fii sănătos într-o țară bonlavă și nici bonlav într-o țară sănătoasă. Trebuie bine, să ne facem bine toți. Vinul, apa, incompatibile. Ba, mă rog. Sunt foarte compatibile, credeți-mă pe cuvânt. Haideți să mergem să vorbim și despre Comuna Vidra, care este cunoscută ca Poarta Vrancei. Îl invităm pe Silviu Pintilie, domnul primar, bună seara, alături de noi. Vă mulțumim mult pentru realizarea acestei emisiuni. Cu drag. Cu drag, da. Cu drag? Da, e motoul acestei emisiuni, cu drag. Despre Comuna Vidra, ce să spun? S-a vorbit despre vie și vin, așteapt să pomenesc aici pe academicianul Valeriu Decotea. Cred că este recunoscut în toată lumea. Și suntem mândri că este născut în Comuna Vidra, în satul Călimani. Despre Comuna Vidra, ce mai pot spune? Avem un liceu, Simeon Mehedinți, avem un spital în care urmează să amplasăm, să-l dotăm cu un lift, un spital care este și monument istoric, un spital funcțional. De ce zâmbești? Te gândești la lift? Am să spun imediat de ce zâmbești. Da, vom construi și un ambulatoriu, este aproape după un an de zile în care a trebuit să suportăm prevederile legale, ca să spunem așa, întârzie pe raportul cu Ministerul Culturii. Ce mai pot spune despre Vidra? Este pe traseu. E construcție de patrimoniu și pentru că e construcție de patrimoniu am înțeles că e greu de... Obținută vizită, da. Am înțeles. Comuna Vidra este situată pe drumul spre Târgu Secuiesc, Focșan-Târgu Secuiesc. Cred că face trecere de la zona de câmpie spre zona montană. Dar nu fugiți de mine, de ce fugiți de mine? Iar vin lângă dumneavoastră, deci facem echipă iarăși la Vidra. Spuneți-mi și mie, cine e Răzvan? Răzvan? Ăla din Răzvan și Vidra. Răzvan și Vidra, da. Vidra probabil era prietena lui, iubita lui, cred. Frumoase vidrencele? Foarte frumoase. Frumoase rău, a? Da. Doamne ajută, salutări de la noi către Vidrence. Mulțumesc frumos, domnule primar. Și de la Vidra, haideți să mai vorbim. Ce aș putea să spun aici, dacă corul parohiei Irești. E bine, pe final atunci e mai bine, așa? Sau formația de dansuri populare Poarta Vrancei, care mi-aș dori să avem, să o vedeți.
Păi aduceți-o și decembrie. Uite, avem uite, loc, facem de 1 decembrie emisiune specială, veniți, aveți curaj, aduceți-i aici. Mulțumesc, domnule primar. Da, mulțumim. Vrancea este și județul unor mari oameni ai culturii românești. Soprano Angela Gheorghiu s-a născut la Jud, iar astăzi este una dintre cele mai renumite cântărețe de operă din lume. Numele orașului meu, Aiud, este în toate biografiile mele, în miile de interviuri, în toate limbile pământului, în toate programele de sală ale tuturor teatrelor de operă și sălile de concerte. Cred că și mai important este faptul că în toate aceste concerte și evenimente am înregistrat și filmat mereu pe lângă repertoriul mondial și muzică românească. Vrancea a fost și va rămâne în sufletul meu. Îmbrățișări și succese! Din nou pe terasă, în și locul în care... Și eu sunt cu cașcavalul în emisiunea asta. Ne delectăm câte lucruri minunate și alături de noi este și domnul primar. Vă dau microfonul meu. Bună seara, vă rog să vă prezentați ce comună știu eu care. Zaveja. Bună seara dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră. Bună seara, români. Domnul Filimon și exact. Ionuț. Exact. Și ați venit cu cașcavalul la noi. Exact, cu cașcavalul. Și nu numai cu cașcavalul. Și nu numai cu cașcavalul. Păi cu ce ați venit? Bună seara, vrânceni, bună seara, sovejeni. Da. Avem și pâine. Wow, dar ce bine dormită. Faimoasa pâine de jariștea. Da. Stai așa. Asta e de jariștea? Da. Am înțeles. Nu cred că am mai văzut pâine atât de bine crescută. Ce nu știți voi, dar vrâncenii știu, e că actualul președinte de Consiliul Județean, domnul Toma, a fost primar de jariștea. Dar hai să revenim la domnul Filimon. Ați venit cu o expoziție la dumneavoastră, aici e tradiție mare, nu? Da, sigur că da. În primul rând, dacă vorbim de Soveja, vorbim în primul rând și de gastronomie locală. Având primul punct gastronomic local deschis în județul Vrancea. Ce avem aici? Ce avem noi aici? În primul rând avem siropul de brad, care, după cum bine știți, de multe ori putem să-l servim doar în Soveja. Așa. Avem dulceața de ardei iute cu gogoșari și măr. Wow! Da? Un deliciu! Avem râșcovi marinați. Alt deliciu! Da. Avem carnea fumată, deci este după o rețetă bunicii. Deliciul Botin! Da. Dulceața de caise. Pentru clătite și... Da. Mm. Și mai avem aici... Mierea de albine din Zmeură. Miere de albine din Zmeură. Nu am mâncat niciodată, nici nu credeam că se poate face nici miere de albine. Nu, ai și luat-o. Domnul primar, spuneți-mi despre comuna dumneavoastră, dincolo de ceea ce faceți și faceți foarte bine, am văzut polembrou, cornuleții. Dați-mi voie să vă prezint și cașcavalul afumat de Soveja, fiindcă ăsta ne reprezintă, da? Cred că deja l-ați mirosit. Genial, deci... E genial, da? Și noi ne bucurăm cu astfel de producători și încercăm oarecum să profităm de acest lucru și de emisiunea dumneavoastră, având în vedere, fiindcă noi am înființat un ADI, o asociație de dezvoltare intracomunitară, prin care încercăm să adunăm toți producătorii locali, așa, și bineînțeles, prin acest punct gastronomic local, încercăm să le extindem și celelalte localități învecinate. Minunat! Felicitări pentru tot ceea ce ați realizat aici. Vă invit să intrăm într-o scurtă pauză de publicitate, nu de alta, dar noi chiar trebuie să gustăm câte un pic din toate, nu ne putem abține. Scurtă pauză și revenim, vă spunem ce gustau.